Bună dimineața, suntem Bună dimineața! în Paros, în orașul Paros. Nici nu știu că Parichia, cred că reprezintă orașul vechi, ceva de genul, știi? Dar așa îi zice la oraș, Paros, practic, e capitala insulei, bineînțeles, Paros. Și mergem să vedem celebra biserică, cum e, Panagia Ecaton Tapiliani, ceva de genul. Biserica celor 100 de uși. Da, bineînțeles, o legendă, cele 100 de uși. Legenda spune că s-au găsit 99 și că cea de-a 100 se va găsi atunci când Istanbulul de astăzi, vechiul Constantinopol, va reveni sub dominația greacă și va trece la ortodoxism. Deci, practic, se va regăsi. Deci, practic, e găsită doar ca noi. Nu se știe unde, mă rog, până se va împlini profeția. Dar, de fapt, este clar o legendă, deoarece biserica nu are 100 de uși, Da. evident. Așa că o să vedem cu ce se mănâncă. Știi că e un complex mare, biserica. Un pic mai sus. Acolo e. Dar uite ce frumos e și fațada asta. Cred că face parte din complex, știi? Că e o din asta principal și mai are încă 2-3 clădiri adiacente, anexe, știi, tot felul de... E foarte mare complexul. Și unul dintre cele mai importante monumente, știi, din perioada bizantină, din întreaga Grecie și ca biserică. Foarte, foarte importantă. Hai să vedem ce ne trebuie. Ne trebuie măscuțe? Se plătește? Intre. Intrăm? Ce se întâmplă aici? Nu știu unde a nimerit. Ce se întâmplă aici? Uite, dacă ține ceremonia afară pe scaunele astea vechi. Ce tare! E frumos, da. Foarte, foarte frumos. Ce candelabru mare. Da, e spectacol. Chiar asta mi place. Cum? Cum ai prins candelabru? Da. E foarte mare. Și are și balcon. Da. Hai să ieșim. Da, dar cine știe dacă... Intrăm pe aici?
partea mai veche. Da, clădirii anexe, vezi, cine știe de câte sute de ani sunt bucățile astea. Bucăți din ce-a fost mai de mult, știi? Au recuperat tot felul de părți din biserică, vechile sculpturi, Da. bucăți de perete, de peste tot, din tot complexul, mă gândesc, și le păstrează aici. Da. Ce este? Bucată din Da, cine? clădire. Undeva, da, au fi fost în perete ceva. Hai că mai intru un pic înăuntru, că Aici. da. Foarte frumoasă biserica. Da, chiar e impresionant. Exact. Deci, se vede, știi, că au încercat să o păstreze cât se poate de intactă. Pietrele astea Da, sunt lipite în mortar ceva. aici e tot intrarea Mergerica. Mhm. Asta o fi una din capelele vechi. Aici o fi pentru adunarea înalților prelați sau cine știe ce. Da, acolo e altarul sfânt sau cum se zice. Ce scaune! Îți va arăta scaune de regi. Da, da. Dacă ne-ar ajuta camera, dar nu ne ajută, e prea întuneric.
place mirosul ăsta în biserică, știi? A tămâie un pic de tămâie. Cum mă? Da, da. Pe mine de regulă nu mă impresionează așa bisericile de asta. Da, asta e chiar impresionant. Asta o fi una din vechile capele, știi? Cred că e renovată. Cum? Cred că a fost renovată așa în case acum. Poate că da, îți dai seama de sute de ani de atunci. Aceasta este partea din spate a bisericii. Super frumoasă biserica. Cât de vechi or fi și ferestrele astea. Geamurile alea, sticla aia, știi, așa zgronțuroasă, nu știu cum să-i zicem. Și spatele bisericilor bere spartă, sticle de bere Păi spartă. acum, dacă ai deschis parcul bisericii Da, pentru da, accesul publicului, știi tu, se perindă tot felul de personaje. da. Super, super monument istoric. Super. Așa e plus. Foarte Chiar și tu, impresionant. care nu ești neapărat Impresionat așa de biserici, biserici, clădiri. ai rămas un pic. Da, chiar wow. Mhm. Și scaunele dinăuntru mi se păreau Da, sculptate scaune super. vechi, probabil Da, sute de ani sculptate. da. Și de mult au investit oamenii frumos. Da, De și îți pe dai atunci. seama, exact, începând cu secolul IV, bine că toți conducătorii de-a lungul sutelor de ani, știi, au mai investit, au mai făcut. Da. Știi tu cum e, când ești mare conducător, încerci să-ți lași amprenta cumva. Da, clar. Și biserica, îți dai seama, e unul din principalele obiective atunci. Și, nu știu, cele mai ușor de a-ți lăsa amprenta. Având în vedere că e un loc popular, știi, automat asta îți atragea simpatie. Da, clar. Investeai în biserică. Uite ce tare! Wow, uite un mormânt, sarcofag, un fel de... Wow. Ceva de genul. Da. Morminte vechi. Și pietre, uite, aia care am văzut-o tot în castelul ăla. Piace. Da, plin de... Oh, uite aici ce de... Ce-o fi astea? Da. Morminte, așa-i? Ah, că aici e muzeul de arheologie. Super. Și astea zidite. Da, uite cât de frumos sculptate. Wow, wow. Detalii. Da. Frumos cu acoperiș tot așa. Ce-o fi, marmură, granit, cine știe. Nu ne pricepem la pietre. Impresionante. Uite că e deschis. Cred că n-avem numai o mască. Dar de ce nu avem numai o mască? Pentru că eu mi-am uitat masca în mașină. Bine, masca e la uscat pentru că azi noapte am pierdut-o. Am găsit-o azi dimineață căzută jos. De aceea mă dă. Uite un anfiteatru. Da. Da.
Hai ce facem? Hai ce facem, Paros? Pe lângă să te plimbi aiurea pe străzi, mai ai ce vizita, ai muzeul de arheologie, ai superba biserică. Cine știe, vii, te plimbi, poate tu ești norocosul și găsești cea de 100 ușă. Oh, Îți dai seama. zici? Da, păi se poate. Totul e posibil, nu? Asta e mai veche. Da, asta, clădirea din stânga, da, exact, o fi, poate e prima clădire. Biserica. Cu siguranță. Eu dacă eram la conducere în următoarele sute de ani, deci cineva a făcut-o pe asta prima, ca mică. Ăsta următorul, a făcut-o mai mare. Știi ce urmă? Tu? Da, De ce? direct o Casa Poporului 2, nu făceam Da. aici. Serios? Da, Păcat că n-ai avut norocul să fii. să fiu conducătorul vremurilor respective sau Că dacă erai, dacă eram, exact asta făceam zi și noapte. Lucram la moștenirea mea, doar ca să fii apreciat. exact. Fiindcă eu caut fala lumii, sau cum se zice. Foarte bine. Eu n-am intrat în biserica asta, nu? Dar trebuie. Foarte frumos. Deci, Mădă, poți să ne zici cu mâna pe inimă că ai fost impresionat. Nu mă pune cu mâna pe inimă, Nu? fără mâna pe Fără, inimă. bine, fără, ok. Fără mână, cu mâna în aer. Mâna în aer, super. Da, chiar am fost. Oricum se merită, da, chiar merită. Acum nu știm care e regimul de vizitare, noi pur și simplu am intrat. Cred că oamenii se pregăteau de un botez. Da, era și o masă aranjată acolo, voiam și eu să-mi iau ceva de pe masă, da. Adevărul că nici n-am întrebat, nici noi, că putem intra pe cineva, nu era Da, nu era nimeni. nimeni. Am intrat și noi așa, cum intrăm de obicei când vedem o gaură. Da, Cam atât, da? da. Ok, o să ne vedem cu următoarea aventură.